Salutare tuturor, lumea, sunt Adiel și astăzi jucăm din nou Sam. O să facem partea a doua a episodului când vă prezint joburile. Voi pune muzică pe final, dar acum la început vreau să vă spun că, după cum ați văzut episodul trecut, la ultimul job, adică la detectiv, trebuie să aștept 5 ore ca să pot să iau alt job. Deci am intrat pe alt cont pentru că vreau să fac în această dimineață să le pun pe amândouă. Așa că am intrat pe alt cont și să știți de ce am intrat pe alt cont. Ne-a mai rămas ne-au mai rămas joburile de la 7 la 12. Și o să le prezint în episodul acesta, deci rămâneți în continuare. Iar se va întâmpla dacă o să scriu accept job, deci vă voi spune eu cam cum stă treaba cu acel job. Dai aici F și de aici vei cumpăra, după cum vedeți, veți cumpăra droguri și le puteți vinde la player. Deci cam asta face acest job, nu o să-i mai dau accept pentru că el se va întâmpla. Este foarte simplu, este unicul, ca pe toate serverele, deci vă las în continuare. Și dacă o să mai găsesc un job care va fi la fel, să-i dau accept job, voi porni microfonul și vă voi spune eu despre el.
Se pare că toate joburile sunt la fel, deci vă voi spune eu, că și aici trebuie. Acest job constă în faptul că tu trebuie să găsești o mașină pe stradă sau a unui prieten, doar că nu trebuie să fie mașina ta personală și trebuie să o duci la checkpoint-ul care ți-l dă, este random, locațiile pe care ți le dă și tu trebuie să duci mașina acolo și vei primi banii. Dar cel mai bine acest job trebuie să-l faci cu un prieten, pentru că îți va lua mașina acolo și apoi rămâi pe jos. Bine, s-ar putea să fie biciclete, nu știu sigur, așa că voi merge la jobul următor. Jobul acesta, car mecanic, este în SF, vă voi spune eu ce facem și este tot la fel cu contract, că m-am interesat. Deci, acest job este unicul ca pe toate celelalte servere. Tu te duci, iei jobul și poți să le dai celorlalți playeri refill și repair. Și poți tracta mașini, de exemplu, găsești o mașină pe stradă, o tractezi până la checkpoint-ul dat și acolo îți dă o sumă de bani. Deci cam asta este acest job. Să vedem, este dealer imediat. Deci, nu, sigur, arms dealer, deci este aici, pentru că toate sunt cu contract, o să las eu vocea mea și o să vă prezint. Deci toate care sunt cu take job, după cum vedeți, sunt cu contract. În acest job trebuie să puteți vinde arme playerilor. Deci, de exemplu, aveți un pistol, puteți să-l vindeți altui player, cam asta se ocupă. Am dealer. Să vedem ce joburi ne-a mai rămas. Joburi, Farmer, o să mergem la el, dar oricum este unicul, adică la fel, nu este nimic schimbat la el, doar că pe unele servere este cu tractor, aici este cu combină, cam asta e schimbat, dar sunt servere care la Farmer au combină și un tractor, dar majoritatea au tractor. Am aflat și eu acum, ca să vorbim ceva până acolo, am aflat și eu acum că ownerul principal, adică cel care într-adevăr a ființat serverul, este Smoke, deci nu Shadow. Shadow a contribuit și el la server, dar Smoke, adică al lui Smoke e serverul. Și dacă vreți să vorbiți cu el sau dacă vreți să donați sau să vorbiți cu el, vă voi lăsa
Skype-ul lui în descriere și iar acolo puteți să vorbiți cu el dacă sunteți interesați. Dacă vreți să donați sau altceva, vorbiți cu el. Aici, chiar dacă e cu contractul, să accept take job, pentru că este ultimul. Accept job. Am spus ceva? Da. Please do job. Da. Chiar dacă este cu contract, nu contează. Opa. Avem o problemă, trebuie să mergem să luăm permisul. Deci mergem să luăm permisul. Și cu ocazia asta veți vedea și voi de unde se ia permisul. Și da, deci v-am spus că dacă vreți să donați pe acest server sau să vorbiți cu Smoke, poate faceți o promovare a acestui server, nu contează, poate veți primi un grad pe server. De exemplu, dacă faceți o promovare pe YouTube și aveți, dacă știți un pic de editat și aveți 100 sau peste 100 de abonați, aveți mari șanse să luați admin 3. Și desigur, dacă faceți videoclipuri pe acest server, aveți șanse mari să luați admin 3 sau cel puțin admin pe acest server. După cum vedeți, eu nu mai sunt admin, nu mai sunt nici helper. Oricum pe contul ăsta nu eram, n-am fost niciodată. A fost pe contul trecut, adică pe este. Am fost, nu mai sunt nici admin, nici helper. S-ar putea să primesc, iar nu se știe sigur. Totuși, chiar dacă nu am primit, tot filmez pe acest server pentru că îmi place, chiar dacă nu prea sunt playeri. Bine, acum este și dimineață și majoritatea celor care joacă pe acest server sunt de 18-19 ani, așa că sunt plecați la liceu la ora asta. V-am zis chestia cu admin 3 pentru că aseară am văzut că un player a intrat și a spus și Smoke. A intrat un player și a spus că a făcut promovare, i-a dat canalul nou și într-adevăr și a luat admin 3. Aici. Deci v-am zis, aveți mari șanse să luați. Și dacă vreți să doar să știți că merită și acest server nu se va închide ca celelalte. Deci Smoke e hotărât să nu închide serverul. A spus că nu va închide serverul ăsta orice ar fi. Bine, chiar orice ar fi, adică de exemplu dacă nu să aibă player deloc, dar nu cred că va fi cazul, dacă nu va avea player deloc, se va închide, iar cei care au donat își vor primi înapoi donația și cei care nu au donat și vor fi admin, dacă se închide serverul, este logic ce se va întâmpla. Îmi place foarte mult la acest server că se dă
respawn la toate mașinile și când nu este un owner sau un admin sau ceva care să dea el, pot și ei să dea, dar de obicei dă serverul singur, ceea ce este foarte tare pentru că, din câte am înțeles, serverele mai mari, cum ar fi Budget, de exemplu cum era jucam, mai joc așa puțin, joc doar ca să nu, că mi-am cumpărat o casă și dacă n-am 10 ore în ultimele 2 luni va fi scoasă la licitație, așa că mai joc câte puțin și pe acolo, ca să nu scoată la licitație, dar dacă voi primi aici un grad mai mare, voi face un giveaway cu casa și cu handle-ul pe care îl am eu pe Orange. O să vă anunț, dar oricum, cred că o să fac cam sigur un giveaway, cel puțin cu casa sau cu o anumită sumă de bani, cu caca, de exemplu. Eu zic că este destul de bine pentru un începător să câștige un caca, să nu facă nimic, adică dacă faci job, nu înțeleg de ce mi arată secunde sau nimic. Adică dacă faci job, nu primești atâta, trebuie să faci foarte mult pentru un caca la job. Așa că zic că este mai convenabil și nu, dacă voi face giveaway, nu este cine știe ce de făcut, adică vă dați seama, să vă abonați, să dați un like și voi face extragerea, dar nu știu sigur. Și da, dacă vă susținere din partea voastră, voi face giveaway cu handle-ul. Deci voi da handle-ul și o să vă anunț. Dar, da, m-am gândit mai bine și sigur o să fac cu handle-ul giveaway. O să extrag, o să vă spun în episodul acela exact când, dar cred că la 20 de abonați sau la 15 abonați o să fac giveaway cu handle-ul. Deci, da. Da, după cum vedeți, cam asta este. Cam asta face jobul. Și aici terminăm prezentarea joburilor după noul upgrade. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe dacă v-a plăcut episodul. Eu am fost Adiel și ne revedem data viitoare. Pa, pa!